În urmă cu 18 ani era refugiat în Mali, a supraviețuit la 2 războaie civile, iar acum este președinte și fondator al unei organizații care ajută refugiații. O organizație dedicată unei culturi a păcii și a respectului pentru demnitatea umană în regiunile de conflict și post-conflict. Pe data de 22 iunie va organiza la Cluj unul din multele evenimente caritabile pe care le organizează pentru ajutorarea refugiaților. Discutăm în continuare despre acest eveniment, dar și despre această poveste impresionantă de viață. Spun acum bun venit lui Charles Wratto, care este președinte și fondator al Centrului pentru pace și prevenirea violenței, și Georgianei Bigea, care este voluntar în cadrul acestui centru și coorganizator al evenimentului de caritate care Uniți pentru Clujul Unit pentru Mali, și care ne va ajuta puțin și cu traducerea. Bun venit și Georgiana. Welcome, Charles. Thank you for accepting our invitation. Thank you. Înainte de a intra puțin mai multe detalii, aș vrea să aflu puțin despre acest eveniment. Este un eveniment caritabil, Clujul Unit pentru Mali, Cluj United for Mali. Pe data de 22 iunie am înțeles că va avea loc la ora 15 pe strada Horea numărul 33 la H33, ca să dăm și toate datele complete. Spune-ne puțin despre cum ați gândit acest eveniment, cine va mai fi implicat, ce anume se va întâmpla, care este scopul lui până la urmă? Scopul acestui eveniment este să pornim o conversație și să aducem tema aceasta mai aproape de clujeni, să aducem clujenii mai aproape de refugiați din această tabără din Mali și practic să facem senzația asta de o lume mai mică, în care suntem cu toții mai apropiați și în care putem cu adevărat să ne ajutăm cu puținul sau multul nostru unii pe ceilalți. Și în acest sens am ales spațiul de la H33, care este un spațiu pentru cultură urbană, pentru comunități, pentru a fi împreună. Am ales activități care sunt de inspirație africană, dar nu numai. Va fi o zi dedicată și copiilor, și tinerilor, și adulților, pentru ca toată lumea să simtă că, într-adevăr, pot contribui la acest lucru și pot să vadă și rezultatele ulterior. Deci, practic, scopul este să adunați bani, să strângeți fonduri pentru a asigura corturi pentru refugiații dintr-o tabără din Mali. Deci toți banii, tot ce se va strânge va fi... Absolut tot ce se va consuma, plus va exista posibilitatea unor donații, unor deschideri de conversații pentru cei care doresc să contribuie și mai departe, dar absolut tot ce se va consuma, toate activitățile vor fi pentru acest scop. Charles, your story is very impressive, very touching. How come a person that was a refugee 18 years ago is now an accomplished research scientist with years of experience in conflict analysis, systemic peace building, post-war recovery? Tell me a little bit about yourself. L-am întrebat pe Charles cum se face ca o persoană care în urmă cu 18 ani a fost el însuși refugiat chiar în Mali, a devenit acum un cercetător de succes. El este cercetător aici la noi în Cluj. O să aflăm puțin mai mult și despre acest background al lui, cu ani de experiență în ceea ce înseamnă analiza conflictelor, peace building, deci de construcția păcii, despre ce înseamnă reconstrucția după război, practic. Yeah. When I grew up as a child, my entire life was surrounded by conflict. That's all I knew, that's all I saw as a child growing up. I experienced war in many different countries, but it started with my country, Liberia, then in Sierra Leone. And when there is a war, nothing works, nothing happens. The economy is shut down, hospitals are shut down. All you see is death and pain. And as Pentru Charles, copilăria lui în Sierra Leone și în Liberia a fost pe fundalul războiului, iar atunci când este război, nimic nu funcționează, spitalele, instituțiile nu te pot ajuta. At some point in my life, I was captured and I became a child soldier in the war. And in 2001, I decided to escape my country and I went to Mali. Charles a fost și capturat și a servit ca și copil soldat, iar în 2001 a decis să fugă și să scape din acea zonă. And from Mali, at the time, Mali was quite a peaceful country. There were no violence. It was much more peaceful. There were some
instabilities. There were some degrees of concerns, but it wasn't a violent form of conflict at the time. Iar în acel moment s-a dus în Mali, care la momentul respectiv era o țară destul de pacifistă, cu niște probleme, dar nimic foarte grav. So in Mali, I had no hope. I never ever thought I was going to live long enough to survive, because I was living all by myself. And then I got an opportunity to be adopted by a Nigerian family. În Mali nu credea că o să supraviețuiască, pentru că nu erau prea multe posibilități pentru el, dar apoi a fost adoptat de o familie nigeriană. And then in Nigeria, I had a chance to have an education and to experience for the first time after so many years, perhaps after half of my lifetime at the time, to understand what peace was. Și acolo, în Nigeria, pentru prima dată a înțeles ce înseamnă pacea pentru prima dată în viața lui. And I built a motivation that I was going to help as many people as I could and help as many children as I could help. Și de acolo vine motivația că vrea să ajute cât de mulți copii și cât de mulți oameni poate să cunoască pacea. In growing up in the war, I had no ideas of what people outside the war thought about people like me. But when I got to Nigeria and I started to read the newspapers, I started to see the various narratives, how people think about child soldiers, they are lost generation, or they are evil set of people. And so the messages I was getting was quite disturbing to me personally. And I thought about, well, some of these things are true, but a vast majority of them are not true. Și tot în Nigeria și-a dat seama ce zice lumea despre copiii ca și el, copii soldați, că sunt o generație pierdută și de cum sunt priviți de fapt. Yeah. Because, for example, in my whole life I never drank alcohol, I never tasted cigarettes, and I don't know how an alcohol tastes. So I started thinking to myself, what is it I can do to have a sort of balance? On the one hand, to make people of my background know that they themselves are responsible for their own reintegration and their own success in life. On the other hand, how can society look at us differently? And so I decided to channel all of this passion into education and peace building. And so I decided I was going to go as far as doing a PhD level. Și atunci toată pasiunea asta a canalizat-o pe de-o parte să arate celor care supraviețuiesc în aceste zone de conflict că există speranță și că este responsabilitatea lor să se reintegreze ulterior, dar și celorlalți care este de fapt realitatea, până când chiar a decis să facă un doctorat pe tema de peace building, de construirea păcii. Este un doctorat pe care îl face chiar aici, în Cluj-Napoca. Aici a făcut și un master, din câte văd, în criză și conflict management la Universitatea Babeș-Bolyai. A făcut și după aceea chiar vreau să te întreb acum, Charles, cum ai ajuns tu la Cluj, de ce ai ales Clujul, practic, de ce și acest eveniment are loc acum la Cluj, organizat de către tine. So I wanted to ask you, why did you choose Cluj, and for how long are you living already here, and tell me about, I understood that your PhD is... It's here in Cluj. Yes, here in Cluj, yeah. Yes, when I finished my BSc, my bachelor's in Nigeria, I started looking for countries I could go to. In my opinion, countries that I thought were very peaceful countries. And so one of the countries on my list was Romania. Când a terminat licența în Nigeria, căuta țări unde să fie pace și una dintre țările pe care le-a găsit a fost România. Now, when I speak about a peaceful country, I mean a country that is not aggressive, that is not invading other countries, that is not destroying other countries. Because I've seen people die in front of me every time. I've seen mothers cry over the loss of their children. I've seen babies starve to death. And I've seen the worst of the worst. Căuta o țară care nu invadează nicio altă țară, nu este invadată, pentru că amintirile lui erau cu foarte multe durere și suferință în jur. And my mindset was, which country would I go to that is not involved in a lot of these kind of things, that I would study in peace and not have to think about the politics or the foreign policy of that country. And few of the countries that came to my mind was Romania, and fortunately they had a course I wanted to study, and that was something that intrigued me and drove me to Romania. Deci, printre țările care nu aveau o politică externă așa de agitată, a apărut România și un program care îl interesa în domeniul de pace și ceea ce era. For how long are you? De când timp ești aici?
Yeah, I did my master's here and I'm doing the PhD, so I've been here for quite a long time now, but I've been in and out of the country because I have to go on the field to do field research. Sometimes I have to go to work with refugees or sometimes to negotiate with rebels to free child soldiers. So I'm in and out of Romania, but I've been here for quite a long time. Yeah. Tell me a little bit about this event. Why Mali? What's happening there? And who are the people that you are trying to help this time with this charity event? Care sunt persoanele, să ne spune puțin despre eveniment și despre de ce Mali, de cine sunt persoanele pe care încearcă să le ajute cu ajutorul acestui eveniment de caritate? Yeah. Mali, like Romania, is a country very dearest to me. As I told you, I used to be a refugee there before, and the Malians were very nice, very great people, nice to me. And when their own conflict started, a lot of refugees fled outside the country, but some of them are within the country. Mali este o țară importantă pentru Charles pentru că acolo a fugit și el și a fost refugiat și când a început războiul, unii oameni au fugit în afara țării, dar unii au fugit în interiorul țării, în alte zone. And those who helping right now, they are in April they were just 305 people, and now they are 821 because there was a recent massacre that made more people come. And one of the things that do happen is that when you have these wars, children are taken from their families to become soldiers, and so we're trying to provide protection for them as much as we can, giving them very little reasons not to leave the camp area to go and find food somewhere or shelter somewhere, and in the process they be recruited. Deci numărul de persoane din această tabără a crescut foarte repede, de la peste 300 în aprilie până la 821 acum. Și un lucru care se întâmplă în aceste momente este că copiii sunt vulnerabili și pot să fie recrutați pentru a lupta, iar organizația noastră încearcă să îi ajute acolo unde sunt, ca să nu fie nevoiți să plece în altă parte, să își găsească mâncare sau să se profite de vulnerabilitatea lor. I believe it's very important to help refugees in their own countries. Most of the refugees, especially from the Sub-Saharan African region, on average, they would choose to be in their home countries rather than go into foreign countries because it's also very risky for them. And as long as we can provide a sort of protection for them within their own jurisdiction, they will be able to enjoy the peace in their own land and not have to think about how do I have to cross the ocean or pay smugglers to go far away to start a new life that I didn't know. So our mindset is we can help, we can help the refugees right in Mali by providing the mechanisms that is needed for their protection. Noi credem că este important să ajutăm refugiații acolo unde sunt, pentru că și ei preferă să rămână acolo decât să se gândească cum să treacă un ocean sau o mare sau cine știe să plătească pe cineva ca să scape de acolo, iar ulterior, când va fi din nou pace, se vor putea bucura de ea mult mai bine așa. Este o acțiune care e una dintre acțiunile pe care, multele acțiuni, așa cum spuneam, pe care Charles le organizează prin intermediul Centrului pentru Pace și Prevenirea Violenței, un centru care, spuneam, este dedicat pentru o cultură a păcii și a respectului pentru demnitatea umană în zonele de conflict și post-conflict. Au lucrat, am văzut de-a lungul anilor, în foarte multe, cu tineri, cu copii, mai ales cei care sunt în sărăcie extremă. Eu îi mulțumesc lui Charles, îți mulțumesc ție pentru ajutorul acordat și în traducere. Evenimentul va avea loc sâmbătă, pe data de 22 iunie, ora 15, la H33, strada Horea numărul 33. Mai multe detalii se vor obține și de pe pagina Facebook a evenimentului, dar și de pe pagina centrului, pe care colegul nostru acum chiar o să o afișeze și pot obține informații. Cu siguranță ne vom reîntâlni și vrem să aflăm mai multe despre aceste povești. Mulțumim mult, Charles. Mulțumim. Mulțumim și noi. Thank you very much. Stimați telespectatori, vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost și astăzi alături de noi. Nu uitați că ne puteți găsi în continuare pe pagina de Facebook și pe canalul YouTube cu materiale care ne îndeamnă să învățăm unii de la alții tot ceea ce este mai frumos și să conviețuim toți împreună în respect reciproc, înțelegere și bucuria de a fi înconjurați de diversitate și policromie. Vă așteptăm și săptămâna viitoare la aceeași oră cu alte povești, alte perspective legate de multiculturalitate și interculturalitate. Sunt Maria Cinarjiga și vă doresc toate cele bune!